Ciao dragilor, sunt Oana de la Savori Urbane și uite cu ce bunătate vin azi. Salată de chifteluțe cu sos de maioneză și ceapă murată. O nebunie, ceapă marinată. Asta e o rețetă din nordul Moldovei, spre Bucovina. Eu la Gura Humorului am mâncat-o prima dată cu 10-15 ani aproape și mi-a plăcut enorm. Și am zis să o încerc. Și acum câțiva ani am făcut-o, am publicat-o pe blog și mii de cititori au fost înnebuniți după rețeta asta, au testat-o și li s-a părut de departe cea mai reușită. Și prezentarea un pic diferită față de alte versiuni ale acestei salate. Chiftelele pot fi coapte la cuptor sau prăjite în tigaie, iar maioneza poate fi chiar și una dietetică, fără ulei. O să vă las link în descriere. Haideți să vedem cum să pregătim această salată tradițională, care este la mare apreciere în perioada anului nou, a Revelionului. Pentru salata de chifteluțe, așa cum se face ca în nordul țării, avem nevoie de chiftele. Aici am chiftele glonț, uite cât de mici, cam 25-30 de bucăți. Vă las rețeta în descriere. Astea sunt prăjite clasic, după aia le-am ținut la frigider, de aia s-o umezi pe smetul, pentru că ele trebuie să fie reci. Da? Deci nu facem cu chiftele calde salata asta. 200 de grame cam de maioneză de casă, preparată din 2 gălbenușuri, 2 lingurițe de muștar și 140 de ml de ulei, plus un pic de sare, 100 de grame de smântână groasă, cu 20 minimum la sută grăsime, asta are 24%, o ceapă mare, roșie preferabil, un pic de sare și vreo 2-3 lingurițe de oțet simplu de masă, alb, de la de 9 grade. Pentru sos, treaba merge foarte simplu. Maioneza care e deja făcută va fi amestecată cu smântâna groasă și bineînțeles că după aia va trebui să-i corectăm sarea, pentru că smântâna nu este sărată. Amestecăm pur și simplu în castron și pe urmă gustăm de sare. De ce fain e! Este așa de gustoasă maioneza cu smântână. Ne facem așa ceva de Paști, maioneză clasică în care punem smântână și cos de ceapă verde. Și aia, ăla e sosul nostru pentru masa de Paște, se potrivește grozav de bine cu ouăle fierte și cu șunca fiartă. Vă las rețeta în descriere, că le avem pe blog. Și acum gustăm, să vedem dacă mai trebuie sare. Un pic. Să nu uităm că și chifteluțele sărate. Sosul e gata. Așa cum îi putem să-l dăm la frigider sau o lăsăm pe masă dacă ne mișcăm repede cu restul componentelor. Ceapa e curățată, spălată și acum o să o tăiem julian. Aia înseamnă așa. Da? Din aproape în aproape. În felii fine. Și vă zic de ce, ca să le putem desface după aia, uite așa. Da? Deci nu o tăiem transversal, ci pe lung. Și astea care sunt la capete le facem așa. Și urmă le desfacem. La fel și cealaltă jumătate. Că sunt părți așa albele, putem lăsa deoparte sau mai tari. Și acum luăm toată ceapa tocată și o punem într-un bol. Acum o presărăm cu un pic de sare. Și o stropim cu oțet. Fiecare după gust. Mie îmi place cam 2-3 lingurițe să pun. Face bine miroase. Și în chestia asta o facem, ceapă roșie frecată cu sare. Să vedeți că se va înmuia. Și cu oțet o facem când avem ciorbă de fasole boabe cu ciolan. Sau la ciorba ardelenească de cartofi cu ciolan. Asta se pune pe masă. Și o lăsăm vreo 5-10 minute cel puțin. Puteți face și seara ceapa asta marinată și o lăsați în cutie închisă hermetic, ca să nu vă miroasă tot frigiderul. O lăsați câteva ore să stea cu sare și oțet și o să vedeți ce faină se face. Revenim. Ceapa s-a înmuiat foarte fain, deja nu mai e tare.
Puteți face asta și cu mâna să o frământați, că doar așa se făcea pe vremuri, ceapa frecată. Și așa că putem trece la montaj. Asta e chiar platou pe care l-am folosit și pe blog când am făcut prima oară rețeta asta. Eu prima oară am mâncat asta la Gura Humorului și mi-a plăcut extraordinar de mult. Atunci începem cu maioneză, nu chiar pe toată, mai păstrăm un pic. Acum vreau să vă spun că în familie se amestecă toate. Se ia un castron mare, se pune maioneza, se pun chiftelele, se pune ceapa și se amestecă tot. Eu vreau să vă arăt o variantă mai elegantă de prezentare. Și acum facem așa, o coroniță de ceapă murată pe margine. Mergem, uite așa, de jur împrejur. Că avem destul. Așa. Și mai bine își amestecă fiecare în farfurie, că arată mult mai bine. Așa. Mai punem și aici un pic. Mai lăsăm și în castron. Poate unii se îndoresc extra ceapă. Da. Și acum punem chifteluțele la mijloc. Unele se vor și cufunda în sosul de maioneză. Și pe toate le punem. Și altele vor rămâne așa frumoase și dacă vrem punem maioneză deasupra lor. Așa, peste tot. O nebunie. Și combinația e foarte bună, pentru că noi sosul ăsta nu numai de Paște îl facem, cum v-am zis, cu ceapă verde. Este un sos pentru aperitive foarte bun. Maioneză cu smântână, de mâncat cu diferite aperitive. Și cum ziceam, uite, putem pune un pic de maioneză aici în mijloc, dar nu e obligatoriu, ca să înțeleagă lumea despre ce e vorba. Și mai punem un pic de ceapă roșie acolo, tot așa, în mijloc. Ceapă roșie marinată. Gust acrișor de oțet. Da? Ce ziceți, ce faină? Chestia asta se poate acoperi cu folie de plastic, se dă la frigider și se servește cu drag musafirilor, bine răcită. Da? Ce ziceți, dragilor? Cât de repede și de ușor s-a făcut salata asta. E o salată pe care se mănâncă de obicei iarna, în perioada sărbătorilor. Mă rog, îi zicem noi salată. De fapt e chifteluțe cu maioneză și ceapă marinată. Chifteluțele pot fi făcute la cuptor sau prăjite clasic în tigaie. Sunt mai drăguțe dacă sunt așa mici. Cum spuneam, o puteți și amesteca cu sosul și cu ceapa, dar parcă mai bine arată așa. Hai să și gustăm. Uite ce fain e aici și cu ceapă și cu tot. La nebunie. Exact de o îmbucătură de fiecare chiftea. Minunate. Dragilor, să încercați și voi rețeta. Alte mii de cititori au făcut-o deja. Este fabuloasă, ieftină, se prepară ușor. Ne-am bucurat dacă ne-ai apreciat munca, abonându-te la canalul nostru de YouTube, dacă ne-ai apreciat video acesta și pe altele, un like, un share și să ne vedem cu bine la următoarea rețetă.